A pus întrebarea pe un ton deosebit de sincer, un adevărat căutător de adevăr. Nerăbdător și hotărât să moară pentru Führer și patrie, atâta timp cât putea fi asigurat că asta îl va reabilita în ochii armatei. Nimeni n-a îndrăznit să râdă sau măcar să zâmbească. Ochii strălucitori ai lui Hoffman au fost imediat peste tot, dar n-au întâlnit decât o foarte solemnă liniște. Părea că fiecare atârnă în văzduh, așteptând răspunsul capitanului la această întrebare deosebit de arzătoare. Capitanul și-a lovit nerăbdător cismele cu cravașa. Dragul meu băiat, dacă cineva moare ca un erou, atunci firește este tratat ca un erou. Este prevăzută o dispoziție clară pentru astfel de eventualitate. Articolul 222 din Codul Penal stabilește foarte limpede că oricine cade pe câmpul de luptă este amnistiat în mod automat. Nu trebuie să ai temeri în această privință. Cred că ți-am răspuns la întrebare și te-am liniștit. Oh, da, într-adevăr, domnule capitan. Mi-ați răspuns într-adevăr. Vroiam să fiu sigur că știu ce voi face înainte de a merge să o fac. Omul a zâmbit vesel. Nu vroiam să îngătesc gâsca, domnule, fără să știu dacă, după aceea, voi mai fi în viață să o mănânc. Dacă înțelegeți ce vreau să spun, domnule capitan. În colțul său, Hoffman își scosese carnețelul și creionul și scria rapid. Micuțul își deschise gura într-o simplă despicătură și își strecură vorbele într-o parte ca un ventrilog de mâna a doua. N-aș vrea să fiu în pielea ta, amice, nu numai că ți-ai gătit nenorocita aia de gâscă, dar ai ars-o până ai făcut-o scrum. Zilele care au urmat au fost dure și brutale, așa cum era obiceiul la Senelager, și încă 5 dintre voluntari au sfârșit-o prost. Unul s-a prăbușit și a murit în timpul unui marș. Unul n-a reușit să se miște destul de repede când a explodat o grenadă din greșeală. Și alți 3 au intrat în panică la prima lor întâlnire cu un tank în timpul unui exercițiu, fiind călcați și prefăcuți în carne tocată ca să servească drept exemplu celorlalți. Puțin după aceea au fost câteva încercări nereușite de dezertare. Toți cei care au încercat au fost prinși în primele 6 ore și aduși înapoi la Senelager pentru a fi predați locotenent colonelului Schramm, călăul lagărului. Schramm era călău, pur și simplu prin forța împrejurărilor. Nici prin temperament, nici prin talent nu era potrivit pentru această sarcină. Își pierduse un picior sub un tank la Lemberg, ceea ce însemnase de fapt sfârșitul carierei lui active ca soldat. În loc să fie avansat la gradul de colonel plin și să-i se dea o slujbă confortabilă în spatele unui birou anonim, autoritățile, cu înțelepciunea lor malițioasă, consideraseră potrivit să-l răsplătească pentru serviciile făcute expediindu-l la Senelager. Prima execuție făcută sub comanda lui îi provocase un șoc din care nu și-a mai revenit pe deplin niciodată. La a treia și a patra a simțit că își pierde mințile. Dar avea soție și 3 copii mici și știa ce soartă îi va aștepta, atât pe ei cât și pe el, dacă va refuza să asculte ordinele. Așa că s-a apucat de băut și de atunci bea neîntrerupt. Bea înainte de execuții ca să-și calmeze nervii și să se împace cu conștiința. Bea în timpul execuțiilor ca să capete curajul de a le duce la capăt. Și bea după execuții ca să uite ce tocmai făcuse. Întrucât execuțiile aveau loc în ritm de 3 loturi pe săptămână, se poate presupune că locotenent colonelul era foarte rar văzut treaz și o întâlcăia prin lagăr, folosindu-și sabia drept baston, neadresând nimănui vreun cuvânt. De obicei, în zilele de exerciții se întâmpla să fie prea beat ca să se miște fără sprijin și trebuia să fie condus acolo și sprijinit de plutonul de execuție. Nimeni nu s-a gândit vreodată să-l raporteze comandantului de lagăr. Schramm era privit cu dispreț compătimitor și totuși era favoritul tuturor soldaților. Când îl vedeai în lumina cenușie, neclară a zorilor, șchiopătând prin cute, cu bidonul de cumăl în mână, puteai fi sigur că fusese aranjată o execuție. Prindea întotdeauna un interval de câteva minute pentru o dușcă în plus, la jumătatea drumului între magazia de muniție și popota ofițerilor, acolo unde nu putea fi văzut de von Gerstein și de binoclul lui indiscret.
Se așeza pe un zid scund, își rezema bărbia pe mânerul sabiei și privea în gol, gândindu-se la Dumnezeu știe ce lucruri tulburătoare. Înainte să-și vâre bidonul în buzunar și să-și continue drumul, și-o întâcăind cu piciorul artificial care scârția la fiecare pas. Când ajungea la închisoarea lagărului, îi se oferea inevitabil un mare pahar de bere, pe care inevitabil îl accepta. După câtva timp, apărea cu plutonul de execuție și se îndrepta spre curtea în care avea loc. Odată ce execuția era terminată, își ștergea din memorie toate amintirile despre victime. A circulat o poveste prin lagăr și am crezut-o cu toții, cum că într-o seară aghiotantul îl întrebase în popota ofițerilor cum se comportase generalul. Generalul? A întrebat Șram părând uluit. Care general? Cel pe care l-ai împușcat azi dimineață, bătrâne, a zis aghiotantul. General majorul von Steinklotz. Von Steinklotz? A întrebat Șram. L-am împușcat pe general majorul von Steinklotz. Sincer, a crezut că suferă de iluzii din cauza băuturii. Și-a terminat băutura în hohotele de râs ale celor prezenți. A ieșit din popotă clătinându-se pe picioare și s-a prăbușit cu fața în jos. A fost dus acasă la soție de doi caporali subordonați, care l-au dezbrăcat și l-au culcat, fără ca el să știe vreodată despre asta. În două împrejurări, cel puțin a încercat să se sinucidă. Prima oară s-a spânzurat de grinzile mansardei din propria ei locuință, dar a descoperit soția și a tăiat frânghia. A doua oară a luat o supradoză de medicamente, dar i s-a spălat stomacul cu o pompă și a fost trimisă înapoi la datorie. Din când în când, în momentele lui mai lucide, se așeza la pianul din popota ofițerilor și cânta. Era un pianist excelent, dar rareori destul de tras ca să se concentreze mai mult de câteva minute odată. Colonelul von Gerstein, de asemenea, își pierduse un picior în serviciul activ. Pierduse două, de fapt, dar era mai greu să observi. La început credeai că e doar puțin greoi în felul de a merge. Avea de asemenea gâtul țeapăn și nu putea să-și întoarcă de fel capul, fără să-și întoarcă restul trupului. Coloana vertebrală era susținută într-un corset de oțel. Gura îi era o linie subțire mov, fără buze și zbârcită. Jumătate din față o lăsase la Smolensk, într-o bătălie între tigrii germani și T-34-urile rusești. Von Gerstein fusese singurul supraviețuitor, care s-a târât afară prin trapa unui tank ce ardea, dar plătise scump pentru acest privilegiu. Ochiul său drept era fixat pentru totdeauna într-o privire sticloasă, oarbă, iar una din mâini era o gheră vestejită. Și totuși era imposibil să simți compasiune pentru acest om. Caracterul lui te dezgusta și după 5 ani de război văzuse mult prea multe nenorociri, abătute asupra corpului omenesc, ca să mai fim ușor impresionați sau miloși. După cele spuse de ordonanța lui, von Gerstein nu se culca până la ora 4 dimineața, pentru că juca poker cu moartea și diavolul. Jura că într-o noapte îi văzuse. Moartea era îmbrăcată toată în negru din cap până în picioare, cu crucea Hohenzollernilor în jurul gâtului, iar diavolul în uniforma unui Obergruppenführer SS. O poveste bizară, dar unii dintre noi mai creduli erau convinși că acesta era adevărul. Circulau multe zvonuri despre von Gerstein, că era în legătură cu diavolul, că ținea liturghii negre, că învia morții. Oricum, în mod sigur era ceva misterios în legătură cu acest om. În locuința lui, lumina ardea toată noaptea și la ușă erau parcate două Mercedesuri mari, negre, care soseau în fiecare noapte exact la miezul nopții și plecau în zori. Într-o bună zi, porta și cu mine, cu mințile pe jumătate pierdute, ne-am riscat viața ca să aruncăm o privire în locuința colonelului. O clipă chiar și porta a rămas fără grai. Era ca și cum am fi nimerit în peștera lui Aladin în mijlocul deșertului Sahara. Toată podeaua era plină de carpete și covoare persane. Pe pereți atârnau cu nonșalanță picturi de vechi maestri. La ferestre se găseau draperii bogate de catifea, iar din mijlocul tavanului ne făcea cu ochiul un candelabru strălucitor. Părea aproape imposibil ca astfel de splendori pot să existe în mizeria de la Senelager.
Într-o noapte, țin minte, eram de gardă cu Gregor, Martin și micuțul. Stăteam lângă garaje și priveam la mia de lumini strălucitoare a candelabrului din apartamentul colonelului. Absolut pe neașteptate, Gregor a chelălăit ca un câine speriat și a scăpat pușca din mâini. Am sărit înapoi cu un țipăt înfundat de groază, iar micuțul și-a întors coada și a luat-o la galop, strigând în noapte. Căci acolo, în profil, la fereastră, acolo, în fața ochilor noștri, era figura înspăimântătoare a satanei însăși. Am rămas spironiți locului, Gregor și cu mine. Chiar după ce figura dispăruse din vedere, n-am fost în stare să ne luăm ochii de la fereastră. Gregor s-a lăsat în genunchi ca să-și caute pușca pe jos, cu capul dat pe spate într-un anumit unghi și cu privirea fixă. Micuțul se întorsese în camera de gardă, reușind, evident, printr-un oarecare efort, această performanță. Și n-a fost decât o chestiune de secunde, înainte ca sergentul Linghe să-și facă apariția, vrând să știe ce era cu toată panica aceea. Gregor și-a îndreptat genunchii și a întins o mână tremurătoare spre fereastră. Și-a deschis gura și a scos un sunet orăcăit, ca o broască râioasă care s-a necat cu un nos de pește. A fost diavolul. Diavolul. În uniformă. Uniformă. Uniformă? Linghe s-a uitat de la unul la celălalt. Ce fel de uniformă naibii? SS, a mormărit Gregor. Domnule Obergruppenführer, am intervenit, considerând că era timpul să-mi aduc o oarecare contribuție originală la discuție. Linghe părea exasperat. Pentru Dumnezeu, a zis. Toți Obergruppenführerii arată ca diavolul. Spuneți-mi ceva nou. Ăsta avea coarne, a zis Gregor pe un ton de bruscă și disperată inspirație. Coarne mari, scârboase și afurisite. 2, ieșite din frunte. Și încă ceva, a adăugat cu o notă de sfidare. Bea fum. Bea fum, a întrebat Linghe. Sulf, am zis, pucioasă. În acest timp, terenul din jurul garajelor se umpluse de soldați care veniseră în ajutorul nostru. Linghe și-a pocnit nerăbdător limba de dinți. Prostii, a zis tăios, prostii și aiureli tâmpite. N-am auzit asemenea aiureli tâmpite în toată. Priviți, a zis Gregor, iar e acolo. Figura a trecut prin fața ferestrii și a dispărut. Gregor s-a întors și a luat-o la fugă și n-a jura, dar cred că Linghe l-a urmat. În orice caz, când mi-am revenit, am constatat că eram singur. Peste tot era liniște. O liniște de mormânt, sinistră. Doar luminile din apartamentul lui von Gelstein mai licăreau, iar undeva, în cealaltă parte a ferestrelor, se plimba țanțoși satana însăși cu profil de diavol. În goana mea prin curte, din cauza panicii care mă cuprinsese, mi-a căzut casca de pe cap de 2 ori, zorneind pedalele de piatră. Și de 2 ori a trebuit să mă târăsc de-a bușelea ca să o caut, înainte de a ajunge la adăpostul camerei de gardă, unde m-am aruncat prin ușe scoțând sunete nearticulate. Linghe era acolo, cu o față ca un castron plin de mațe. Bombănea singur într-un fel de delir nebunesc și când am trecut în fugă pe lângă el s-a agățat de mine. Să nu sufli o vorbă, a zis, să nu spui nimănui. N-ai fost lângă locuință toată noaptea, ține minte, n-ai fost lângă locuință. Bineînțeles, am zis acru. Lucrul următor pe care o să mi-l spui e că n-a existat niciun diavol. Mi se fâlfâie de diavol. Nu ai fost lângă locuință. Într-o criză de nebunie, Linghe a tras un șut cu piciorul unei căști care se găsea pe podea. Casca s-a ridicat în aer și a zburat cu grație, afară pe fereastra care, întâmplător, era închisă în acel moment. S-a format o cascadă de sticlă spartă și s-a auzit o lovitură înfundată și un răcnet de durere furios. A încasat-o careva, am zis. Micuțul a traversat încăperea și s-a uitat atent afară prin fereastra spartă, din care mai rămăsese o bucată ca un dinte crăpat. S-a întors spre Linghe cu o satisfacție morbidă. Locotenentul Dorn, a zis pur și simplu. A oprit-o cu pieptul. Locotenentul s-a năpustit în camera de gardă de parcă l-ar fi urmărit îndeaproape o duzină de T-34. S-a uitat în jur furios. Cine a zvârlit casca aceea? Răspundeți-mi la întrebare.
Cine a zbârlit casca aceea? Sergentul Linghe a făcut un ocol al camerei de gardă, târșâindu-și picioarele, și a schițat un zâmbet nervos de vinovăție. De ce mama dracului zâmbești?" a zbierat locotenentul. Ți-ai pierdut mințile? Ești nebun, stăpânit de mania omuciderii? Îți dai seama că ai putea ajunge în fața plutonului de execuție pentru atacarea unui ofițer? Domnule locotenent, nu am aruncat-o în dumneavoastră, domnule, a zis Linghe cu o seriozitate deosebită și mieroasă. Mi-a scăpat din mână, s-a dus înainte să o pot opri. Mi-am întins mâna să o prind, dar n-am mai ajuns-o. Of, pentru Dumnezeu, sergent, nu te mai bâlbâi ca un cretin nenorocit. Locotenentul a făcut iritat un pas înainte și brusc l-a izbit faptul că la ora aceea din noapte, camera de gardă era ciudat de supraaglomerată. Ce se întâmplă aici? Ce fac toți oamenii ăștia aici? S-a uitat bănuitor la cercul de fețe îngrijorate și brusc a pus degetul pe cea mai slabă verigă a lanțului. Soldatul Nes, care era universal recunoscut ca un idiot autentic. Dorn s-a apropiat de el pocnind din degete ca și cum s-ar fi adresat unui câine. Hai, soldat, vorbește, nu fă bale la gură. Soldatul Nes l-a privit disperat. În cealaltă parte a camerei, în spatele locotenentului, sergentul Linghe îl informa printr-un alfabet mut oribil că îi va tăia gâtul dacă va îndrăzni să spună un cuvânt. Buza inferioară a lui Nes a început să se lase în jos. S-a răstit locotenentul. Ai de gând să răspunzi la întrebare sau vrei să ajungi în fața plutonului de execuție, împreună cu sergentul Linghe? Nes a țâșnit, tremurând în poziție de drepți. Ochii se roteau jalnic de la locotenent la sergent. Obrajii mari și plăștiți îi tremurau de frică. L-au văzut pe diavolul, a zis. L-au văzut pe diavolul, domnule locotenent. Firește, atât a trebuit. De îndată ce Nes a început să trâncănească cu gura lui mare, toți ceilalți au fost nerăbdători să completeze cu detalii. Să fim drepți cu Linghe, el avea minte destulă ca să știe că problema trebuia să rămână între noi. El cu mine și micuțul am tăcut scârbiți, în timp ce cretinii își turnau propriile variante deformate ale celor întâmplate. Înțelept, Gregor dispăruse Dumnezeu știe unde. Nes trâncănea mai tare decât oricare, iar locotenentul îl lovea în dreapta și în stânga cu palmele, încercând să domine vacarmul cu strigătele sale. Pentru Dumnezeu, tăceți, tăceți, zic, vreau un raport militar adevărat, nu o nenorocită de poveste de groază. A primit raportul militar adevărat. Exact la ora 01:05, diavolul fusese văzut umblând în apartamentul colonelului. Toți cei prezenți îl văzuseră și câțiva erau gata să jure că văzuseră coarne, pucioasă, coadă bifurcată, etc. Un soldat a adăugat chiar în entuziasmul lui podoaba de copite despicate, dar afirmația aceasta a fost respinsă categoric, pe motivul că nu era posibil să le fi văzut decât dacă umbla în mâini, cu picioarele pe sus. Locotenentul Dorn s-a cocoțat cu grijă pe marginea mesei și a stat o vreme fără să vorbească. Am înțeles situația grea în care se găsea. Era imposibil ca el să nu fi știut nimic despre zvonurile care circulau în lagăr și chiar dacă nu credea în povestiri de groază, era cu toate acestea destul de evident că se petrecea ceva straniu. Nu există fum fără foc și așa mai departe și cine venea în vizită în fiecare noapte, exact la ora 12, în două limuzine Mercedes, mari și negre. Pe de altă parte, toți ne putem imagina mânia colonelului când va citi în raport că garda din noaptea aceea fusese găsită adunată în camera de gardă trâncănind despre diavol. Și toți știam cine va fi comandantul următoarei companii trimise pe front, ofițerul care va face raportul, locotenentul Dorn. L-am privit cu simpatie, iar el a ridicat spre mine o față cenușie cuprinsă de un tremur paralitic. Fără îndoială era de datoria lui să raporteze incidentul. Mă bucuram că sunt în proprii mei bocanci uzați și nepotriviți și nu într-ai lui. E în regulă, a zis în cele din urmă. S-a ridicat greoi în picioare. Haide să punem lucrurile la punct. Cine a afirmat primul că a văzut creatura aceea mitică în apartamentul colonelului?
Caporalul Kreuzfeld, domnule, și soldatul Hassel, a zis cât a putut de repede sergentul Linge. Se temea că va plăti scump pentru accidentul cu casca și cred că era nerăbdător să tragă și pe alții în mocirla în care se găsea el. Locotenentul s-a dus la micuțul și l-a privit o clipă gânditor. Caporal Kreuzfeld, a zis, ai băut cumva ceva înainte de a intra în gardă în noaptea asta? Desigur, domnule locotenent. Micuțul a luat o expresie de înțelepciune prostească și a început să numere pe degete. 4 halbe de bere și 2 pahare de cumăl. 2, caporal Kreuzfeld. Păi, 2 sau 3, 4 sau 5. Să zicem 6, a răspuns micuțul îndatoritor. Cu alte cuvinte, caporal, erai beat? Nu mai mult decât de obicei, a zis micuțul cu fermitate. Trebuie să deduc din această afirmație că ești beat în mod obișnuit când intri în gardă, caporal Kreuzfeld. Micuțul a tăcut grav ca să reflecteze. Păi, da, a zis în cele din urmă, dar nu ca să vă dați seama. Întocmai cum am crezut, a zis locotenentul. Delirium tremens. Ai avut vedenii, caporal. Dacă nu sunt elefanți rozi, sunt draci cu copite despicate. O simplă născocire a unei imaginații supraîncălzite. L-ai văzut pe colonel trecând pe lângă fereastră. L-ai văzut bând o ceașcă de cafea aburindă. L-ai văzut purtându-și casca de ulan. Firește, ai confundat-o cu o pereche de coane de drac. Nu-i așa, caporal Kreuzfeld? Da, cred că asta ar fi, a zis micuțul vesel. Cred că probabil aveți dreptate, domnule locotenent. Cred că așa trebuie să se fi întâmplat. Locotenentul s-a întors mulțumit spre mine. Și tu, Hassel, a zis cu blândețe, cred că nu mai e nevoie să te întreb dacă ai consumat băuturi alcoolice în cursul acestei serii. Nu, domnule, am răspuns. Prefer să nu mă întrebați. Locotenentul a schițat un ușor zâmbet. Cine este comandantul companiei voastre? Locotenentul Leve, nu-i așa? Un cor energic l-a asigurat că e așa. Bine, bine, a zis locotenentul. Cred că de data asta o să-l lăsăm să doarmă liniștit. Dar dacă voi mai afla de o astfel de beție, înțelegeți, voi fi obligat să privesc lucrurile mult mai serios. Vă dați seama care ar fi rezultatul dacă m-aș hotărâ să întocmesc un raport despre cele întâmplate în cursul nopții? Toți, dragii mei, ne-am aflat într-o situație foarte grea. Vă sfătuiesc ca pe viitor să nu mai priviți spre ferestrele colonelului. În definitiv, nu e treaba noastră ce face colonelul ziua și noaptea. E liber să primească pe cine vrea în locuința lui și cu siguranță nu v-ar mulțumi că îl spionați. S-a dus spre ușă, apoi și-a amintit. În ceea ce te privește pe tine, s-a adresat sergentului Linge, data viitoare, dacă din întâmplare vei mai stea lângă o fereastră închisă cu o pălărie de tinichea, asigură-te că nu trece niciun ofițer prin curte. Te asigur că a doua oară nu o să scapi atât de ușor. Acesta ar fi trebuit să fie de drept sfârșitul afacerii, dar nu poți opri oamenii să vorbească și până la sfârșitul zilei următoare s-a știut în tot lagărul ce se întâmplase. Kreuzfeld și Hassel îl văzuseră pe colonelul von Genstein cu diavolul. Kreuzfeld și Hassel și sergentul Linge îi văzuseră pe colonelul Genstein și pe diavol jucând cărți împreună. Soldatul Nes era gata să jure că în fiecare noapte când bătea ora 12, colonelul Genstein se transforma în vampir. 24 de ore mai târziu, fuseseră descoperite urme de copite despicate sub fereastra colonelului. A avut loc un pelerinaj neîntrerupt al oamenilor din toate părțile lagărului, iar unii mai inclinați spre știință au făcut măsurători și chiar au încercat să facă un mulaj de gips. Un oarecare neghiob a sugerat că probabil fusese un mistreț din pădure. Dar această presupunere era evident ridicolă. Niciun mistreț german cu simțul autoconservării nu și-ar risca viața în curțile de la Senelager. Pentru majoritatea soldaților, aceasta era dovada incontestabilă că oaspeții nocturni ai colonelului nu erau cu nimic mai bun decât se cuvenea să fie și acum circula o poveste care nu fusese înainte.
Se zicea că pornise de la intendentul companiei a doua, dar în curând putea fi auzită de nenumărate ori pe zi în tot lagărul. Se părea că aghiotantul dinaintea celui actual, întorcându-se în lagăr la ora 4 dimineața, de la cel mai apropiat bordel, fără îndoială beat pe 3 sferturi și incapabil să suporte un șoc nervos, dăduse din întâmplare peste colonel și detestabilii săi companioni, când trecea pe poarta principală. Aghiotantul fusese descoperit în dimineața următoare, întins pe pământ cu 4 coaste rupte și urme de dinți pe tot corpul. Delira ca un nebun și de atunci nu și-a mai revenit. În cele din urmă a fost transferat la spitalul de psihiatrie al armatei de la Gießen, unde, se zicea, umbla prin saloane cu o mătură pe umăr, spunându-le celor pe care îi întâlnea că ele e moartea cu coasa. S-a spânzurat într-o zi în closetul ofițerilor. Între timp, la Senelagăr, zvonurile umblau ca un nor de lăcuste, devorând pe oricine întâlneau în cale. Una dintre cele mai grozave povestiri a venit de la caporalul Glent, care într-o dimineață a dat buzna în apartamentul colonelului cu un comision oarecare. Deși credea că colonelul este în altă parte, l-a descoperit pe neașteptate șezând la masă și jucând poker cu 2 indivizi înspăimântători. Oaspeții, potrivit celor spuse de Glent, s-au înfășurat imediat în pelerine și și-au tras pălăriile peste ochi, nu însă înainte de a le putea vedea fețele. Erau, ziceau el, înspăimântătoare, ca ceva din pergament, cu găuri negre, unde ar fi trebuit să fie nasul și gura, cu ochii roșii ca flacăra și fără urechi. Și întreaga încăpere puțea sulf. A doua zi, Glent și-a cerut transferul. I-a fost refuzat categoric, dar a fost scos din personalul colonelului și trimis să lucreze la armament, unde au considerat, presupun eu, că avea mai puține șanse să întâlnească moartea și pe diavol la fiecare colț. Mai mult decât oricând înainte, soldații se îngrozeau la gândul de a-l întâlni pe colonel. Era de ajuns să îi se audă scârțâitul și scrâșnetul membrelor artificiale în depărtare, ca să nu mai rămână nimeni pe o rază de 1 kilometru. Într-o zi l-a întâlnit pe neașteptate pe sergentul Hoffman. Nimeni nu s-a oprit prea mult timp ca să vadă scena. Am rupt-o la fugă, ca șobolanii de pe un vapor care se scufundă, așa că niciunul n-am știut sigur ce s-a petrecut. Dar Hoffman a fost ținut în infirmerie mai bine de o săptămână, cu o febră atât de mare, încât ar fi putut să-i fierbi un ou în gură. S-a reîntors ca unul care revine din mormânt și jur că nu a adresat nimănui niciun cuvânt în primele 24 de ore. Dar dacă colonelul întreținea într-adevăr relații cu diavolul, nu era poate un lucru atât de deosebit pentru un loc ca Senelagăr. Acolo se găseau tot soiul de oameni, de la codoși și cutre până la generali. Unul dintre generalii pe care i-am avut a fost von Hanneken, care în zilele lui de glorie fusese comandantul suprem al forțelor armate din Danemarca. Căderea lui nu se datorase decât lăcomiei meschine. Își supraapreciase forțele pe piața neagră și cineva îl băgase la apă. Nici măcar un general nu era imun. După ce huzurise în Danemarca ocupată, căzuse tocmai la fundul grămezii de bălegar din Senelagăr. Port avea un interes deosebit față de el. Era absolut convins că ascunsese o mică avere în mărfuri de pe piața neagră și era hotărât să-i stoarcă secretul înainte de a fi trimis pe front și a muri. Cum e?" întrebă micuțul în fiecare dimineață. A vorbit?" Încă nu," răspundea Porta. Mă străduie să-l conving." Se străduia să-l convingă, îl îngrija ca o mamă, îl aproviziona cu țigări și rații suplimentare. Îl ferea de necazuri, îi urmărea fiecare pas. Până într-o zi, când auzind zvonuri că șederea noastră la Senelagăr se apropia de sfârșit, a intrat în panică și a schimbat tactica. A apelat la ajutorul lui Wolf, dușmanul străvechi al lui Hoffman, și la unul dintre prietenii lui cei mai buni și împreună l-au luat pe general pentru ceea ce au numit o oră de exerciții speciale. N-am știut ce s-a întâmplat, dar a doua zi, Wolf și Porta s-au îmbătat griță la bufet și s-au dus braț la braț la cel mai apropiat bordel.
Din momentul acela, generalul n-a mai prezentat niciun interes pentru Porta. A fost lăsat în pace să se scufunde sau să înnoate, după cum îi era vrerea. Noi, ceilalți, ne-am bucurat până la despătare de căderea fostului gestapovist Luț. Luț era preocuparea micuțului. Din cauza lui, micuțul pierduse în trecut tresele de caporal și executase 3 luni de muncă silnică în penitenciarul de la Besançon. Iar acum, micuțul era hotărât să meargă până în pânzele albe ca să restabilească echilibrul. În ceea ce ne privea pe noi, puteai să tragi șuturi unui gestapovist în tolagărul, ca unei minci de fotbal, cu atât mai tare, cu atât mai bine. În fiecare zi așteptam cu aviditate raportul asupra progresului făcut. Sportul preferat al micuțului era să-l scoată pe Luț la exerciții. Micuțul ședea pe acoperișul locului de parcare, psalmodindu-și comenzile, în timp ce marele și grasul Luț, împovărat cu orice armament imaginabil, alerga gâfâind încoace și încolo, se învârtea în cercuri și, inevitabil, sfârșea căzând într-un șanț plin de noroi negru, gros, care, întâmplător și potrivit, se găsea acolo. Când era pe punctul de a se prăbuși, era trimis la baracă în pas alergător, cu micuțul triumfător în urma lui, înțepându-l cu vârful baionetei și arătându-l cu mândrie celor care îl priveau. Ca un ultim detaliu, Luț era forțat să cânte un cântecel, ale cărui cuvinte începeau așa: viața soldatului e o viață înălțătoare. Nimeni nu intervenea. Luț era în grupa micuțului și micuțul răspundea de el. Era datoria micuțului să facă din el un bun soldat. A încercat de 2 ori să se sinucidă și a doua oară a fost trimis să facă 4 zile de carceră. Dacă stau să mă gândesc, după felul în care se purta micuțul cu el, carcerea i s-a părut probabil un paradis. Când s-a terminat perioada de instrucție, toți cei care supraviețuiseră erau acum considerați demni de a merge pe front pentru a fi uciși de armele dușmanului sau făcuți bucățele de minele lui. Senelagăr fusese doar o repetiție pentru o realitate și mai sângeroasă. Unii dintre bieții netoți se întrebau probabil de ce se înrolaseră ca voluntari. O națiune în care familia obișnuită are 4 copii își poate permite să facă război la fiecare 20 de ani. Aceasta îi va îngădui moartea 2 dintre copii, rămânând ceilalți 2 ca să perpetueze rasa. Himmler, discurs adresat ofițerilor de la Facultatea de Științe Politice din Braunschweig, 9 ianuarie 1937. Obergruppenführer Berger își făcă telefonul în clipa în care începu să sune. Îl trase spre el și răcni în microfon. Dirlewanger, tu ești? La celălalt capăt al firului, Dirlewanger se strâmbă la imaginea din oglindă. Mi s-a spus, zise, că vrei să stai de vorbă cu mine. Vorbi prudent, cu o indiferență atentă, cu o reținere calculată, ca un om care întinde degetul piciorului ca să încerce temperatura apei. Dacă ar fi fost într-adevăr un deget de la picior, l-ar fi retras imediat. Temperatura era mult sub zero. Vreau să stau de vorbă cu tine, răcni Berger. Mă gândeam că trebuie să stau de vorbă cu tine. Ce naiba? Ce se întâmplă? Ce naiba crezi că se întâmplă? Dirlewanger sări imediat și agresiv în propria ei apărare. Ce aștept să se întâmple? Nu pot face omletă fără ouă, nu sunt făcător de minuni. La naiba, Berger, aici nu e picnic. Am nevoie de mai mulți oameni și am nevoie de ei repede. Cine n-are, zise Berger. Crezi că ținem trupe în păstrare la frigider doar de dragul de a te auzi zbierând, să-ți fie clar, omule. Am curățat toate închisorile și centrele de detenție din întreaga Germanie. Ce puteam face mai mult? Vrei să deschidem lagărele de concentrare și să-ți trimit oamenii de acolo? Nu-mi pasă ce-mi trimiteți, răspunse răstit Dirlewanger. În ceea ce mă privește, puteți să-mi trimiteți și nebunii din Balamucuri. Fie ce-o fi, atâta timp cât nu sunt homosexuali. Peste asta nu trec. Evreii și homosexualii mă calcă pe nervi. În rest, trimitem orice naiba vrei, dar trimitem ceva. Se făcu o mică pauză. Foarte bine, zise Berger bățos. O să primești oameni. S-ar putea să nu fie grozav, dar o să-i primești.
În dimineața următoare au fost cercetate toate lagărele, închisorile și azilurile pentru a se găsi material folosibil. Orice era bun atâta timp cât nu era evreu sau homosexual notoriu. Chiar și un nebun stăpânit de mania uciderii putea fi folosit cu condiția să poată fi instruit. Și dacă cineva îl putea instrui, acela era Dirlewanger. Dirlewanger își făcuse ucenicia la maestrul călău din SS, Standartenführer Theodor Eicke, din brigada Cap de Mort. Se mândrea și pe bună dreptate că nu există om pe care să nu-l supună. De la Senelager am fost trimiși într-un ținut mlăștinos rău mirositor, plin de umezeală și țânțari, la câțiva kilometri de Matorita. Batalionul era complet, dar numai compania întâi fusese dotată cu tancuri. Celelalte 19 erau reduse la nivelul infanteriei și trebuia să strămatem pe jos, umilitor, apele mocirloase ale mlaștinilor. Micuțul îl ținea pe devotatul Luț în urma lui, punându-l să-i care tot echipamentul, în timp ce el pășea falnic la câțiva pași înainte, iar noi ceilalți îl priveam cu ură plină de gelozie. Fusese numit un nou comandant de divizie care și-a făcut apariția ca să ne vadă, cu monoclu și cizme strălucitoare. Spre nemulțumirea lui, Wolf a trebuit să aranjeze ca 2 camioane să aducă tot echipamentul generalului. Dumnezeu știe ce credea omul că o să facă cu 2 camioane pline de lucruri, în partea aceea a lumii uitată de Dumnezeu. Ticălosul și-a adus și un nenorocit de pian de concert cu el, a zis Wolf. Inspecția generalului a avut loc la amiază. A fost adus din sat cu un cubăl și a fost întâmpinat de colonelul Hinca, comandantul regimentului. Noi am stat toți în poziție de drepți, în mijlocul unei băltoace. Apoi am pornit să arătăm ce putem, mergând ca nebunii prin smârcuri și terminând prin a arăta ca niște șiruri de statui acoperite cu noroi. În timp ce așteptam, s-a uscat noroiul de pe noi și a început să crape. Dar von Feldheim nu părea să observe asta, sau poate credea că mizeria era starea naturală a maselor proletare. A trecut Sansoși în sus și în jos de câteva ori, uitându-se la noi prin monoclu. Apoi ne-a informat cu amabilitate că facem cinste armatei germane, că e mândru, da, mândru, că patria mai poate produce o unitate atât de bună de oameni viteji și că atunci când va veni victoria finală, țara va avea motiv să-i cinstească. Am fost atât de impresionat încât mi s-a deschis gura și de pe bărbie mi-a căzut o bucată de noroi întărită. Du-te, naibii, a mormăit Portea lângă mine. Nu mă interesează afurisitele acte de eroism amice. Era un semn sigur că pierdeam războiul. Să fim lăudați ca fiind salvatori ai națiunii în loc să urle la noi că suntem o adunătură de trântori cretini, înclinați spre crimă, ceea ce fără îndoială eram sau am fi fost, dacă ni s-ar fi dat o cât de mică șansă. Era de ajuns să te facă să mor de râs, dar am reușit și noi odată să ne impunem puțin autocontrol și să-l ascultăm pe om cu o solemnitate cuvincioasă. La urma urmei era comandant de divizie. Încă un efort doar, a zis cu toată seriozitatea. Încă un efort doar, asta e tot ce vă cerem, flăcăi curajoși. O ultimă și victorioasă lovitură și rușii vor fi zdrobiți și puși pe fugă. I-am creat inamicului o stare de mulțumire de sine. Da, mulțumire de sine. Crede că e stăpân pe situație pentru că ne-am decis să folosim tactică strategică. Tactică, da. Tactică strategică. Asta am folosit și i-am amăgit prin astfel de mijloace. Dar înainte de Crăciun, vă promit, înainte de Crăciun, va sosi ora noastră. S-au auzit aplauze slabe de la soldați, la care generalul, evident foarte emoționat, de o asemenea etalare a loialității, s-a întors spre Hinca și imediat a ordonat să ni se dea o rație dublă în seara aceea. Slabele aplauze au crescut brusc în volum până au ajuns un vuiet uriaș de aprobare. Hinca a schițat un zâmbet slab, bolnăvicios, și a înclinat din cap. O clipă am crezut că ne va face de rușine pe toți, vomitând. Întocmai cum spuneți, domnule general, a murmurat. Von Wertheim și-a scos monoclul și s-a uitat în jurul lui, cu un ochi miop și proeminent. Bine, colonele Hinca, foarte bine. Sunt mândru de regimentul dumitale.
Când te gândești că acești soldați, din simplă dragoste pentru patrie și din devotament față de Führer, au coborât din tancuri și s-au oferit voluntari ca infanteriști, te simți mândru că ești german. Mândru, zic, mândru. Și-a pus monoclul la loc, aparent foarte mișcat. Dumnezeu să-i binecuvânteze, colonel Hinca. Cu băieți curajoși ca aceștia, victoria nu poate fi decât a noastră. Era evident, chiar și pentru cei mai puțin inteligenți, cum era de pildă micuțul, că în lunga și distinsa carieră militară, generalul avea foarte puțină experiență despre viața pe front. La numai câteva secunde după ce plouase, oamenii puneau pariuri pe durata probabilă cât va reuși să reziste. Opinia generală era că la primul atac îl vor vedea pe general și pianul său de concert, părăsind poziția cu de 2 ori viteza luminii. În seara aceea ni s-a servit rație dublă, cum ni se promisese. Și în plus ni s-a dat o mare cantitate de bere cu care să spălăm mâncarea. Mlaștinile pestilențiale au fost uitate timp de câteva ore fericite și efortul de război a încetat cât timp am chefuit fără rușine și am băut până ne-am pierdut mințile. Au dat peste noi 2 fete care rătăciseră drumul de la Brest-Litovsk, fugind de rușii care înaintau. Erau telefoniste atașate pe lângă Luftwaffe, dar trebuie să recunosc, fetelor nu părea să le displacă ideea. Când le-am văzut ultima oară, Hoffman le întinsese pe amândouă pe o masă cu fustele trase în sus. Una, după spusele soldatului Nes, care le vedea pe toate, nu purta chiloți. Din ceea ce am putut afla, se pare că întâmplarea a avut un efect traumatic asupra lui. În orice caz, acesta a fost subiectul de conversație săptămâni la rând. Târziu noaptea, când fetele din Luftwaffe, cu sau fără chiloți, și majoritatea dintre subofițeri au căzut într-o stare letargică, un mic grup de sergenți a rămas să bea ultimele sticle de bere. De prisos să mai spun, toți erau nesiguri pe picioare și cu mințile încețoșate. Și cum se întâmplă cu sergenții, foarte curând au început să se certe unul cu altul. Conversația, așa cum era, a ajuns în cele din urmă la comunism. În scopul de a aplana disputa care amenința să ducă la violență peste puțin timp, Oberwachtmeister Danz a avut ideea genială de a-l chema pe micul Lenzing pentru a lămuri problema. Lenzing venise la noi în ultimul lot de voluntari. Arăta ca un băiat de 16 ani subdezvoltat, deși se apropia de a 21-a zi de naștere. Pe vremuri fusese student într-un trecut care acum mi se părea probabil pierdut în negurile preistoriei. Fusese arestat din cauza simpatiei sale față de comunism, din care nu făcuse un secret. Dormea când cei 2 emisari beți, trimiși de Danț, s-au dus să-l ia. L-au târât direct de sub pături într-o speluncă plină de vomă și de fum, unde se distrau sergenții. L-au așezat tremurând pe o masă și s-au strâns în jurul lui, ca o gloată la o execuție. Danț i-a spus să le țină o prelegere despre idealurile comunismului, suficient de simplu ca să le poată pricepe și niște naziști cu capete de lemn ca noi. Și așa, sărmanul băiat a fost prins între Ciocan și Nicovală, cu moartea pândindu-l oricum ar fi dat-o. Dar, dacă ar fi susținut a doua oară comunismul, și-ar fi semnat efectiv ordinul propriei execuții. Dacă pe de altă parte refuza să se supună, Danț aproape sigur îl ar fi lichidat pe loc. Realmente n-avea de ales. A ridicat din umerii înguști și a început să tragă pe prima coardă de banalități ieftine care îi veneau în minte. Comunismul este lupta proletariatului împotriva capitalismului internațional. El este lupta împotriva imperialismului internațional. Este ridicarea claselor muncitoare împotriva opresorilor lor. L-au ascultat timp de 10 minute într-o tăcere respectoasă de bețivi, apoi Danț a scos un strigăt puternic de bucurie și a aruncat ultima sticlă de bere în perete. L-a tras pe Lenzing jos de pe masă și l-a bătut pe umăr. Nu e rău, micul meu tovarăș roșu. Nu e rău deloc. Și-a plimbat mândru protejatul prin încăpere, prezentându-l ca pe un exponat într-un iar maroc. Vedeți, acesta e omul care a îndrăznit să se ridice și să predice propagandă comunistă soldaților Führerului.
Firește, era inevitabil ca nu peste mult timp vreo stârpitură cetăreață ca Hoffman sau sergentul major Kleiner a fost după toate informațiile. Să nu o ia rasna și să strice petrecerea. Mai întâi a început să discute în contradictoriu cu Lenzing și fiind mult prea beat ca să vorbească limpede, foarte curând n-a mai avut replică. De aici n-a mai fost decât un mic pas până la a-l denunța pe Lenzing ca trădător, câine comunist, prieten al evreilor, și de aici un pas și mai mic spre un urlet după sânge. Acum, Danț părea să-l fi luat pe Lenzing sub aripa sa, deoarece când cineva din cameră a strigat că toți simpatizanții comuniști sunt lași fricoși, a sărit imediat în apărarea noului său prieten. Atunci s-a propus să-i fie pus la încercare curajul, punându-l la perete și jucându-se de-a Wilhelm Tell cu el, trăgând la țintă într-o sticlă de bere așezată nesigur pe vârful capului. Ideea părea să-l fi satisfăcut pe Danț, căci în momentul acela a dispărut de pe scenă. După toate probabilitățile, zăcând inconștient pe podea, Kleiner s-a autonumit principalul trăgător. Încearcă să stai nemișcat, cățel comunist, dacă vrei să nu-ți zbor creierii. Nu greșesc ținta foarte des, dar chiar dacă se întâmplă, nu-i cazul să te alarmezi. O să fii mort înainte de a-ți da seama că ai fost lovit. Și-a scos revolverul și a țintuit cu o labă porcină păroasă, care tremura perceptibil într-o parte și într-alta. Atunci, dintre toți, Hoffman a început să se pierdă cu firea. Noi eram acum, a raționat el, pe front, nu la Senelagăr, și se puteau pune întrebări jenante dacă dimineața era găsit un om mort cu un glonț în frunte. Crezi, a zis Kleiner foarte bine dispus, la gândul de a omorî pe cineva. Aș vrea și eu să văd cartea aia marțială care să degradeze un om pentru că a împușcat ticălos de comunist. Mai degrabă îți dă o medalie pentru asta. A ridicat revolverul și a apăsat pe trăgaci. Glonțul a ricoșat din perete și a ieșit țiuind pe fereastră. Jumătate din cei prezenți s-au aruncat sub mese și scaune, în timp ce cealaltă jumătate, mai beată sau mai plină de fervoare patriotică, l-a îndemnat pe Kleiner să mai tragă odată în ticălos. Kleiner nu mai avea nevoie de încurajare. Părea intrigat că nu nimerise ținta prima oară, deși acum nu mai avea nicio importanță faptul că ținta era o sticlă de bere sau capul unui om. Pentru Dumnezeu, a zis Hoffman gâfâind și ținând un scaun în fața lui, ca să-l protejeze de gloanțele răzlețe. Pentru Dumnezeu, o să iasă un scandal îngrozitor. Kleiner nu l-a băgat în seamă, s-a bălăbănit spre perete și a ochit din nou. Cineva a pariat că nu va nimeri, pe 3 sticle de vodcă. Un altul a oferit solda pe o lună pentru același lucru. Revolverul, în mâna transpirată a lui Kleiner, se legăna încet dintr-o parte într-alta. Hoffman, din spatele scaunului, a început să bolborosească cu ochii în lacrimi despre consecințe dacă îi se va întâmpla ceva lui Lenzing. Du-te naibii și lasă-mă în pace, a zis Kleiner foarte politicos. Când o să am nevoie de sfatul tău, o să ți-l cer. Între timp, valea de aici și lasă-ne în pace. Se împuse la bătaie 3 sticle de vodcă. Firește, fără a pune la socoteală viața unui om. Kleiner a închis un ochi și a apăsat a doua oară pe trăgaci. Glonțul s-a înfipt în perete la numai câțiva centimetri de capul lui Lenzing. S-a mișcat, a țipat Kleiner. Ticălosul, idiotul și lacheul s-a mișcat. În acest timp, Lenzing tremura din cap până în picioare, iar Kleiner arăta ca și cum toate oasele i s-ar fi transformat în piftie. Genunchii nu-l mai țineau și se legăna într-una dintr-o parte într-alta. A tras și a treia oară cu mâna dansându-i ca salcia pe vânt puternic. Sticla de bere a sărit de pe capul lui Lenzing și s-a spart pe podea, dar strigătele de bucurie au fost înăbușite de o voce acidă, care s-a auzit în pragul ușii. E careva atât de amabil să-mi spună ce naiba se petrece aici?" Încet, Kleiner și-a întors capul. Din toată camera, oamenii au ieșit târându-se din ascunzători și s-au ridicat în picioare clătinându-se. Stând cu casca trasă până peste ochi și cu degetele mari, vârâte sub centură, locotenentul Levey a privit pe toți cu răceală. A dat din cap spre Lenzing.
Du-te la baraca ta, o să stau de vorbă cu tine mai târziu." A așteptat până când băiatul îngrozit a părăsit încăperea, apoi a închis ușa, trăgându-i un șut. "Sergent Major Kleiner," a zis, "e limpede că ți-ai îngropat talanții. Habar n-aveam că ești atât de pasionat după armele de foc. Va trebui să-ți folosi mai bine talentele. Întrucât din acest moment vei fi transferat la grupa antitank, mă voi fi așteptat la lucruri mari din partea ta." A strâmbat din gură plin de dezgust și a plimbat privirea încet peste toți cei prezenți. "Pricepeți," a zis, "că există un motiv, un singur motiv pentru care nu vă târăsc pe toți cât sunteți de mizerabili în fața curții marțiale să vă trimită direct la Torgau. Suntem în al 5-lea an de război și la marginea dezastrului și pe Dumnezeul meu, prefer să vă țin aici ca să fiți uciși de artileria rusească, decât să vă trimit înapoi, la luxul relativ al unei închisori militare. De asemenea, vă pot spune, acum și aici, că nu-mi pasă dacă fiecare dintre voi o va sfârși cu mațele atârnând între picioare și cu brațele zburate. Degeaba o să veniți la mine să vă văitați. În ceea ce mă privește, veți rămâne aici și veți lupta până veți cădea. Și când veți cădea, veți muri, deoarece credeți-mă, nu va fi nimeni în preajmă ca să vă ridice." S-a întors brusc și a părăsit încăperea, trântind ușa după el. S-a făcut o liniște șocantă. Deodată n-a mai fost nimeni beat. Poate în acel moment, pentru prima oară, înțelegeam ce înseamnă să pierzi un război. Poate atunci am înțeles că Löwe nu vorbea în zadar și că toți eram sub amenințarea sentinței la moarte. Kleiner s-a prăbușit greoi într-un fotoliu și a rămas acolo, transpirând, cu picioarele lăbărțate, cu brațele atârnându-i pe podea. Pistolul i-a alunecat din toc și l-a lăsat unde căzuse. Furios, Hoffman l-a ridicat și l-a pus la loc. "Mai bine păstrează-l," a zis, "poate o să-ți prindă bine într-o zi, ca să te împuști cu el." În dimineața următoare am ocupat poziția alături de regimentul 587 de infanterie, înlocuindu-l pe 500, care era un regiment disciplinar compus nu din infractori, ci aproape în întregime din funcționari căzuți în disgrație. Toți vuiștii, indiferent din ce regiment făceau parte, trebuiau să poarte un semn roșu pe spate, vuiști cei nedemni de serviciul militar. Wehrmacht, un vurdic. În felul acesta era ușor de deosebit. Am găsit linia frontului în acel punct neobișnuit de liniștit. Prima dintre tranșeele rusești era departe, la marginea Mlaștinin, iar țara nimănui era tăcută și pustie. Am ajuns acolo într-o joi. Potrivit spuselor celor care erau în zonă de câtva timp, aceasta era ziua în care era împărțită rația de vodcă trupelor rusești. 1,5 litri de om, în general, consumat în mai puțin de o oră. Am fost informați că ne putem aștepta la o noapte plină de evenimente. Aici, chiar în mijlocul mlaștinii, țânțarii roiau și bâzâiau ca una dintre plăgile Egiptului. Erau cu mult mai răi decât păduchii de care nu ne despărțeam niciodată. Fusesem dotați cu plase contra țânțarilor, dar bestiile își găseau loc să intre și să ne sugă sângele după bunul lor plac. Porta pretindea că găsise un remediu, dar după părerea noastră era la fel de rău ca prezența țânțarilor. Se acoperea cu o vaselină urât mirositoare, luată de la un camion distrus și lăsa să se scufunde în mlaștină, dar din acel moment era ocolit nu numai de îngrozitoarele insecte, ci de toată lumea. Așteptam cu interes să vedem dacă îi va respinge pe ruși. Răsfirate printre noi, în tranșee, se vedeau semnele roșii ale vuiștilor. Carne de tun. Li se promiseseră că vor fi iertați dacă se vor distinge în luptă, dar ei știau ca și noi că asta era pur și simplu o poveste pentru creduli. Ei erau oameni pierduți, erau acolo ca să umfle numerele. Erau acolo ca să moară, se înghesuiau la oaltă în grupuri, plini de ură și suferință, așteptând doar să fie mânați ca o turmă în mijlocul unui câmp de mine sau scoși cu forța din tranșee ca să înfrunte prima explozie a tunurilor rusești. Nimeni nu-i băga în seamă decât ca să-i înjure sau să-i lovească cu picioarele. Erau evitați și tratați cu dispreț ca niște prizonieri de război dezgustători.
Când începea lupta, erau inutili, atât pentru ei cât și pentru altcineva. Nu aveau pentru ce mai trăi, așa că puteau foarte bine muri. Puțin după ora 20 a început distracția. O vreme îi ascultasem cum strigă și râd în cealaltă parte a mlaștinii, pregătindu-se pentru atac. Dar nu e mai ușor să te împaci cu grenadele de aruncătoare, pur și simplu pentru că te aștepta la ele. Erau aruncate cu o precizie supărătoare și doi vuiști au fost spârtecați în bucăți, înainte ca micuțul, care sărea totdeauna primul la acțiune, să aibă șansa de a răspunde cu mitraliera. După asta au urmat bombele cu fosfor, care au provocat o panică extraordinară când au explodat direct în fața nenorociților de vuiști, care alergau țipând în toate direcțiile, ca oile când e lupul în mijlocul lor. Tragerea a continuat sporadic toată noaptea. Am avut un scurt răgaz de liniște dimineața, iar după amiază au început lunetiștii să facă prăpăd printre noi. Erau siberieni care stăteau cocoțați în vârful copacilor ca niște ciori uriașe. Sunt sigur că fuseseră aleși cu grijă pentru treaba asta, deoarece nu iroseau niciun glonț. Dacă ți arătai capul peste marginea tranșeii pentru măcar o sutime de secundă, primeai un glonț direct între ochi. Erau diavoli deghizați siberienii ăia. Chiar și rușii se temeau de ei. Ei ucideau pentru simpla plăcere animalică de a ucide, numărându-și victimele în fiecare zi, păstrând cadavrele pentru medalii, așa cum alți oameni păstrează 6 bănuți pentru a cumpăra cadou de ziua de naștere a bunicii. Totuși, cred că nu ne putem plânge. Noi îi egalam prin tirolezi, care dovedeau același zel și precizie în spulberarea creierelor omenești. Primul care a înscris întâia noastră lovitură precisă, drept răspuns, a fost regionarul. L-am văzut ducându-și arma la umăr, ochind cu grijă, trăgând, și de pe cea mai de sus ramură a unui stejar s-a prăvălit un trup pe pământ. De-abia terminasem cu felicitarea legionarului că Porta i-a și urmat exemplul și un al doilea siberian a venit plonjând din văzduh și a intrat în mlaștină. Pentru o clipă a apărut soarele de după nori și, în tufișuri, a strălucit un obiect de metal. Barcelona l-a apucat pe Porta de braț și a arătat într-acolo. Uite-l acolo în stufăriș, cu bucăți de iarbă puse pe cap tâmpitul. În agitația sa, Porta i-a smuls binoclul lui Barcelona și l-a împins într-o parte ca să poată vedea mai bine. Un glonț exploziv a izbit locul unde stătuse. Porta n-a pierdut timpul. A aruncat binoclul. S-a ridicat în picioare, a tras 3 cartușe unul după altul și din păpuriș s-a înălțat un trup. Jumătatea superioară a capului ei fusese zburată. Și-a zvârlit brațele în sus, a făcut un pas înainte în mâl și s-a prăbușit. Peste câteva minute a fost subt în adâncurile mlaștinii mișcătoare. Au mai rămas doar câteva bășici cafenii dezgustătoare în nămol pentru a arăta pe unde intrase. Zona devenea un mare cimitir. Într-o zi, poate, când toate luptele se vor termina, mlaștina își va elibera numeroasele victime și toate ticvele goale vor fi aruncate la suprafață ca să plutească în liniște pe marea de nămol. Această priveliște va merita să fie văzută. Va fi un monument minunat în cinstea măcelului de 5 ani. În timp ce Porta se mai bucura încă de triumful său, un proiectil bine ochit a nimicit în întregime plutonul întâi din compania 7. N-a mai rămas din el decât o mânecă de manta care plutea prin aer. După ce praful s-a așezat, am descoperit câteva fragmente de oase și bucăți de metal strâmbate. Vuiștii erau într-o stare de panică, încât ni s-a dat ordin să îi împușcăm, dacă e necesar. Pastorul Fischer se ghemuise într-un adăpost cu un fost poștaș din Leipzig. Poștașul fusese prins furând colete poștale cu valoare declarată. Infracțiune care atrăgea pedeapsa cu moartea, dar probabil omul avusese prieteni suspuși de a scăpat cu viață și cu 10 ani de închisoare. Fusese ademenit ca un prost în batalionul 999 cu promisiunea că dacă se va purta frumos, va fi repus în vechea slujbă la Leipzig. Există oameni care cred în orice, chiar și în propaganda nazistă. Fusese necesar doar puțin timp la Senelager
ca să îi se spulbere iluziile, dar firește nu e mai puțin adevărat că atunci era prea târziu să mai dea înapoi. Ei, părinte, a zis înghiontându-l pe Fischer, care tremura în coastele numai piele și os. Ce-ar fi să încercăm să fugim? A dat din cap în direcția nimănui. Fischer a ezitat. A privit peste întinderile mlăștinoase spre linia frontului rusesc. După cum văd eu lucrurile, a zis poștașul, nu poate fi mai rău în partea cealaltă a gardului decât în asta. Fischer a întors spre el o pereche de ochi albaștri încețoșați. Într-un fel oarecare păreau să pună la îndoială afirmația. Poștașul a apucat de braț. Privește lucrurile în felul ăsta, a zis. O să ne omoare în mod sigur dacă vor rămâne în continuare aici. Chiar în timp ce vorbea, focul s-a oprit brusc. O perdea groasă de liniște s-a lăsat peste mlaștină. Apoi încet, unul câte unul, un nou val de sunete slabe a început să vină târându-se spre noi. Am auzit trosnetele unui foc când un sat din apropiere a început să ardă în flăcări. Am auzit mugetele îndepărtate ale vitelor înspăimântate. Am auzit gemetele răniților și strigătele muribunzilor, strigându-și soțiile și mamele. Și brusc un nou sunet de voci omenești ce se înălța într-un cântec. Era un vechi cântec german, alte cameraden, și venea spre noi de undeva din spatele liniilor rusești. Înțelegi ce vreau să spun?" a zis în șoaptă poștașul emoționat. Înțelegi ce vreau să spun?" Muzica s-a stins. Am auzit părâiturile microfoanelor ascunse, după care a prins viață o întreagă rețea de difuzoare. Armata Roșie salută batalionul 999 și îndeosebi pe toți deținuții politici, care au fost forțați împotriva voinței lor să lupte pentru un regim corupt. Vă sfătuim să faceți tot ce vă stă în putință să opriți infernala mașină de război a lui Hitler. Noi suntem camarazii voștri și veți avea tot sprijinul pe care vi-l putem da. Ascultați-ne, soldați germani, ascultați la ce vrem să vă spunem. În dimineața aceasta vi s-a spus că v-au fost reduse rațiile la jumătate, deoarece sabotorii au aruncat în aer calea ferată. Asta e o minciună. O minciună nazistă. Liniile voastre de aprovizionare sunt încă libere. Știm, pentru că noi suntem acolo, așteptăm să vă tăiem căile de comunicație când avem chef. Dar deocamdată nu acționăm. Am văzut trenurile venind. Am văzut alimentele descărcate. De ajuns pentru toți și în plus. Vă întrebați unde s-au dus? Fiți atenți la vipera din sân, soldați germani. Întrebați-l pe sergentul major Bode de la compania a 8-a ce a făcut cu rațiile voastre. Întrebați-l unde a ascuns cele 200 de cartușe de țigări și 23 de sticle de vodcă. Și dacă refuză să vă spună, căutați voi înși-vă în spatele camionului cu numărul VH 6651557. Uitați-vă sub rezervorul de benzină și veți vedea ce o să găsiți acolo. Și dacă întâmpinați cumva vreo dificultate, luați-o pe poloneza Vanda Stutniț, o târfă ca să vă ducă acolo și să vă arate. Mâine seară, generalul vostru, Flyer von Weltheim, face petrecere la Matorita, strada Laskovska, Matorita. Rețineți adresa, soldați germani. Toate băuturile și țigările sunt furnizate de sergentul de intendență Lumbe. El le-a furat de la regimentul 4 de tancuri. Vocea a încetat și difuzoarele au început să urle din nou, a melodii amenințătoare de muzică marțială. Nimeni nu zicea nimic, nimeni nu se mișca. Stăteam și ne uitam, cu priviri reci și indiferente, ca o cireadă de vite care așteaptă securea măcelarului. Muzica a încetat și vocea aspră și guturală a unui rus care vorbea germană a început cu propaganda. Camarazi germani, ascultați ce vă spun. Aruncați armele și eliberați-vă. Aruncați jugul imperialismului și veniți să vă uniți cu frații voștri muncitori. Armata liberă a popoarelor socialiste așteaptă să vă primească. Mareșalul Rokossovski vă oferă un loc de cinste în cadrul trupelor lui. Aici veți fi tratați ca proprii noștri soldați. Ofițerii voștri naziști ne consideră o subspecie, ființe inferioare, lipsite de rațiune, care trăiesc în mlaștini și smârcuri. Noi le râdem în față.
Cine, vă întrebăm, cine a câștigat victorie după victorie, după dezastrul de la Stalingrad? Mă adresez vouă, celor din batalionul 999, care ați fost forțați împotriva voinței voastre să luați armele și să vă apărați stăpânii. Aruncați-vă lanțurile și uniți-vă cu noi în lupta pentru libertate. V-au promis reabilitarea și ați crezut? Aveți încredere în ei? Le-ați crezut promisiunile mincinoase? Camarazi, nu vă lăsați înșelați. Nu veți mai vedea Germania niciodată, niciunul dintre voi. Sentințele voastre la moarte au fost deja semnate. Ați fost trimiși aici ca să muriți pentru ei. Ați fost trimiși aici ca să vă omorâm noi. Dar noi nu vrem să vă omorâm. Veniți acum la noi cât mai este timp, ca să evităm vărsarea de sânge a fraților noștri. Noi vă putem oferi speranța unei vieți noi. Vă putem oferi un război de răzbunare împotriva criminalilor naziști, care vă condamnă să muriți pentru ei. Vom lupta și vom fi victorioși. Nu ne vom opri până la Berlin. Veniți și uniți-vă cu noi în lupta noastră. Nu vă vom lăsa să muriți de foame. Noi nu vă vom trimite la moarte într-o luptă dezonorantă a unui muncitor împotriva altuia. Vă așteptăm să veniți la noi în seara aceasta, între orele 19 și 21. Vă vom asigura foc de acoperire și vă vom proteja în timpul trecerii. Luați-vă inima în dinți, ridicați-vă împotriva celor care vă persecută și alungați-i.